Salutare oameni buni și bine v-am găsit la o nouă serie pe acest canal. De data aceasta o să jucăm cu Denis, fratele meu. Spergem numele astea. De data aceasta jucăm de pe 0.15.6. Să-mi zice dacă vă place muzica. Da, oameni buni? LP. Lumea lui. De ce e lumea muzicii? Lumea noastră. Mai că muzică. Așa se va numi seria aceasta, Minecraft cu muzică. Bă, ce faci cu sandwich-ul ăla? Mănânc, frate. Și cine vorbește? Jungla. Tu și că urăsc asta, jungla. Fac a ta? Nu, lasă acum. Stai, len, bă. Stau acum. Bă, și am uitat cum să-mi fac un de ăsta, un skin, dar trebuie să-mi fac. Hai că știu cum să-mi fac. Mă rog că nu m-a stricat cu. Facem o casă, nu împreună. Da. Să-mi zice dacă vă place muzica, stați să dau mai încet, că în episodul trecut s-a auzit cam tare. Nu-i vorba, oameni buni, și dacă vă place să joc și eu cu el sau să joacă singur. Dacă vă... Asta e mai important ca tot. Nu, și muzica e importantă, bă. Bă, deocamdată muzica a zis că le place și gata. Posibil ca să fac și eu un canal de YouTube. Eu nu mai fac numai decât capul când îmi vrei fac. Îți dau eu, bă, ia. Eu îmi cumpăr un calculator. Dacă nu trebuie din ăla, numai din junglă. Ia coconut. Cum? Stați, mai bun să punem. Stați că s-a oprit. Stă telefonul cu ecranul pe pat. Bă, oameni buni, o să pună puțin pauză ca să stăm vreo 32 de bucăți de lemn în total, 40. Ok, hai că pun puțină pauză. Pa, revedem. Și am revenit, stați să punem și muzica. Și nu uitați să lăsați un like, să vă abonați cât mai mult, nu la mine era el. Bă, cum ești? Nu-ți gaming bro? Da. Hai, nu-ți gaming bro. Bă, dar de ce vorbesc tu în canal? Unde ești, bă? Aici. Ia să dau lemnul. Stai, că mă uit prin copaci, ai știi cum e. Scăpăm din junglă, bă, că nu-mi place. Atunci asta e. Ba, un fix în apă să zic. Așteaptă-mă, bă. Bă. Da. Da, pe vino! M-am pierdut. Da, te-ai învățit. Nu vezi? Nu te-am zis așa. Niciodată te pierzi, te învățești și așa roată cum ai și pe unde să mergi. Eu ți-am spus așteaptă-mă, ce frumos când ai. Da, cine l-ai făcut? Am căzut în apă, omule, tu n-ai auzit. Mă doare în fund. Și pe mine, bun. Pepene roșu, am vrut să zic pepene. Am vrut să zic pepene. Melon. O să-mi facem o femeie ceva, nu de prea mult, dar pentru început e bună, oameni buni. Că n-avem de mâncare și noi. Hai să pun altă muzică, că văd că asta e gata. Asta oare e faină? Ce-i preferatele mele? Hai, unde mergi? Hai, să mă în gănița. Iau și eu legănița.
Hai după mine. Să ne plimbăm, deocamdată să ne plimbăm prin locul ăsta. Băi, a început bun, dăm de altceva, mai rău. Hai mai aici. Băi, nu că nu se scăpă mai plus. Las ca ori nu există să mă bată la... Dacă există tu când ai hack. Nu am hack. Când îți bagi. Nu-mi bagi. Mi-am băgat și mi-am luat bani. Da, 4 euro. Ce speram am făcut. Am făcut eu, normal. Am spus dau în bani și da. 4 euro îmi dau luni. Cât? 4 euro îmi dau luni. Da, măi, pentru că nu vreau mânușile ale cu tar. Doamna, nu știu la... De ce? Bip, pe era să fac, mă. Să-mi bag pula. Nu găsesc niciun alt drept. Nu, pula mea. Haide, pula mea, știu. Am și ceva, mă, și ceva, mă stăbili pe aici pe undeva. Hai dreapta, dreapta, hai dreapta, bă, dreapta. Ok. Poftim? Mamă, cu pepene. Ia mă, ia să nu trebuiască mâncare. Scuzați, sunt cam răcit și nu. Cât pot să vorbesc, o să încerc să filmez. Ok, o să pun pauză până repunez muzica, că văd că mi s-a stins telefon. Gata, oameni buni. Bă, am destul de asta. Pepene roșu. Hai, mă, pe aici, să ne mai plimbăm puțin. Hai, că nu vreau să mă stabilesc oriunde, știi? Nici, uite, bă, că pe aici ar fi bine, că deja dăm de acasă, să spunem. Pula mea. Bă, dar mic, bă, mă ajungă! Știu că nu mă ajungă acolo, nu? Uite, de exemplu, nu sunt stabilim. Bă, aici ne stabilim. Ce văd? Îmi place la cum să facem să vedem și să mai fac aici. Am făcut o crafting. Ok, eu fac un shelter. Ce băgat. Ce faci? Un shelter, nu știu ce fac. Ba. Nu știu ce nu știu. S-a terminat piesa asta, oameni buni. Că acum pun una mai... Bă, uite, oaia s-a blocat. Nu omoră. Ai murit, așa-i? Da, vă ce focă. Proasta! O să fac așa ca un cot, oameni buni. Hai să facem și de 2 scări. Hai să mai facem... Da, bă, un cor mare așa prin grapă, bă. Și încă și asta. S-a jucat, bă. Bine, va fi mare, că să încap un crafting table și ceva acolo. O să mai fac o intrare secretă, știți. Topor. Bă! Știi ceva? Nu, ai te-a făcut faci să faci. Uite aici, mai mare. Dar te rog eu. Mi-a distrus atât. Mă, vine noaptea, n-ai dificultatea cu ceva.
stat o până să piscă. M-am jucat eu lume, știi, și a rămas așa. Bă, ce nimic de filmat. Ceea ce mă... Da, oameni buni, cred că o să filmăm off camera, adică nu o să filmăm, o să jucăm off camera. Până începe o porțiune asta. Acolo să facem ca să ceva, nu știu. Ok, poate pe data viitoare o să vedeți că nu mai este chestia asta aici. Se ia ceva aici. Nu prea-mi place, omule. Omule, nu mai văd nimic! Ok, eu am fost Ionuț Gaming și dacă mai vreți episoade cu mine, și el a fost fratele meu Denis, nu uitați Și să cu mine, lăsați. dacă vreți episoade mai înțeles. Taci! Da. Eu vorbesc aici. Și o să fac câteva mai bluză pe mine. Eu am fost Ionuț Gaming, dacă mai vreți episoade cu mine și cu fratele meu, nu uitați să lăsați un like, un subscribe, să vă abonați și Cam atât, la chestie. ne vedem data viitoare. Pa, pa! Bă,